La momentul la care sclavia a început să devine din ce în ce mai vizibilă, asta poate după anii 1800, ca și un reper acceptabil, în momentul în care oamenii au început să se revolte și au început să lupte împotriva sclaviei, cine era la conducerea acestor sclavi? Monarhia și biserica. De acord? Așa e. Bun. Acești oameni trebuiau să găsească și să creeze un sistem și să arhitectureze în așa fel încât ca sclavul să rămână sclav, dar să se bucure că e sclav. Adică trebuia oarecum să creeze un nou cadru și să încadreze într-o altă formă această sclavie. CNP-ul a luat naștere în momentul în care sclavia a fost modernizată. Ăsta este punctul meu de reper. De către cine? De către biserică și de către monarhie. La comanda cui? La comanda sistemului bancar. Vaticanul este singura instituție, singura entitate din lume care are baza de date cu absolut toate ființele vii care s-au născut pe fața Pământului. Și toate aceste date personale, certificate constatatoare al născutului viu, sunt transformate prin autoritățile fiecărui stat în certificat de naștere. Certificat de naștere care ulterior este tranzacționat de la naștere și până la moarte de către entități internaționale știute sau neștiute, cu sau fără permisiunea cetățeanului respectiv. Certificat de naștere care îi se atribuie un CNP. Absolut. La naștere, la spital, se emite către părinții copilului un certificat constatator al născutului viu. Ulterior, părintele, de obicei tatăl, este păcălit de către medic și de către autoritățile statului ca să facă schimbul, să își dea acordul ca acest certificat constatator al născutului viu să fie dat către stat, către primărie de obicei, de unde îi se dă certificatul de naștere care conține acest număr unic care se numește CNP. Ulterior, cu certificatul de naștere te autentifici și te identifici pentru tot restul vieții, beneficiar al certificatului de naștere fiind statul, iar statul fiind beneficiarul certificatului de naștere implicit asupra ta, acel CNP este tranzacționat pe scară internațională la jocurile de bursă, de către trusturile financiare, etc., etc., etc. Hai să luăm România. România, să zicem, că are câteva, să zicem, 15 sau 20 de milioane de certificate de naștere. Da. De CNP-uri, mai bine zis, da? Și aceste 20 de milioane de CNP-uri, ce face cu ele? Să zicem că sunt într-o corporație cum este România, că aici trebuie să mai adăugăm asta n-am zis. Toate țările, în realitate, nu mai sunt state naționale. Nu toate. Suverană. Mă rog, o parte din țări, să zicem. Marea majoritate. Marea majoritate a țărilor nu mai sunt în realitate state suverane și independente. Corect? Cele care conduc și fac cărțile și joacă și setează regulile jocului sunt cele suverane. Este City of London, da? Este Vaticanul, este Elveția și mai sunt vreo două la care n-ar rost să le dăm numele aici. Aceste țări sunt țările care au rolul de stăpân. Sclav, slugă și stăpân. Despre asta e jocul, nu despre Deci altceva. o parte din țări sunt stăpâni, o parte din ea sunt sclavi și unele sunt slugi. Exact. În primul eșalon sunt cele care le-am indicat adineauri. City of London, Vaticanul, Elveția și încă câteva, două. Ulterior, Olanda, Germania, Franța. Ăștia deja sunt toate executanți. Slugi. Exact. Și atunci slugile astea, în timp, beneficiind de gustul acesta al puterii otrăvitoare, ce au zis? Nu mai administrăm noi direct, nu mai mergem noi în grajd să dăm cu furca, să curățăm grajdul. Care este țara sclavilor? România. Păi hai să găsim un sclav acolo, să-l punem, că n-are rost să mergem noi să ne miroase hainele la bale. Deci, noi suntem sclavi, nu suntem slugile. Noi suntem sclavi. Marea majoritate sunt sclavi, câțiva sunt slugi. Corect. Și câțiva sunt stăpâni, foarte puțini stăpâni. Exact. Deci asta este structura. Asta e jocul. Bun. Și atunci CNP-urile sclavilor, care sunt în România,
sunt exploatate de către, cu ajutorul sclugilor, da? Sunt exploatate de slugi De în beneficiul stăpânilor. Corect. Da? Bun, și atunci, practic, fiecare CNP, adică fiecare om care de fapt reprezintă un CNP, Da. este un bun tranzacțional. Bun, stai puțin. Asta vreau să vedem, E perfect cum ai spus. Dar haideți să punem chestiile astea în oglindă ca să înțeleagă fiecare om. Îți aduce aminte plantațiile de sclavi? Da. Bun. Pe fiecare plantație de sclavi, o plantație, avea 10 hectare de pământ. Da. De acord? Da. Bun. Așadar, 10 hectare de pământ trebuiau să fie lucrate de 100 de oameni în fiecare an. 100 de sclavi. 100 de sclavi. Pentru ca să coordonezi și să gestionezi și să organizezi și să ții acei 100 de sclavi în condiții optime de lucru, aveai nevoie de niște slugi. Adică de niște de cu biciu. Care să aibă grijă de sclavi. Exact, care să aibă grijă. Se pune la muncă, se dea de mâncare. Și se pedepsească în cazul în care e nevoie. Da. Ești de acord că această comparație este bună? Da, să aibă grijă de ei toate sub toate Ulterior, formele. stăpânul respectiv al plantației, cui plătea la sfârșit de an birurile, taxele și impozitele? Celui care i-a pus pământul la dispoziție. Cine era cel care i-a pus pământul la dispoziție? Regele, stăpânul. Indiferent de forma care era condusă. Și sluga și mai lua și el o parte din bani. Exact. Problema stăpânilor, adevăraților stăpâni, adică celor, că dacă te uiți, am spus Vatican, City of London și Elveția. Sunt 3 țări bancare. Adică sunt 3 țări în care sistemul bancar este la el acasă. Sunt 3 țări. Sistemul bancar este stăpânul. Ai înțeles, da? Problema acestor stăpâni este că și-au ales atâta de prost slugile în ultimii 30 de ani de zile, încât sclavii și-au creat o șansă să rupă tot în două. Și în momentul de față, acești stăpâni întâmpină două probleme. Au de-a face cu niște slugi nevrednice și cu niște sclavi care se trezesc în fiecare zi din ce în ce mai mult. Și atunci, lupta asta, până la urmă, va avea o finalitate. Finalitatea va fi ok. Sunt de acord cu tine, dar totuși încă n-am stabilit mecanismul de exploatare. Pentru că un sclav produce niște impozite, da? Adică trebuie să plătească niște impozite. Adică ce produce un sclav? Ca să înțelegem care e valoarea lui. Dacă el muncește și de pe munca lui se iau niște impozite, da? Da. Bun, și aceste impozite... Nu doar impozite. Ca să ajungă să fie dator în taxe și impozite, înainte el are o producție, pentru că impozitele le plătești pe muncă. Așadar trebuie să plecăm de la prima... El muncește, da? El muncește. Produce o valoare. Corect. Valoarea respectivă este exploatată și explorată de către slugi în beneficiul stăpânului. Adică plecând de la faptul că, practic, tu aici mai ai salariu de 5.000 și dai 50% la stat. Da, tu pentru ea 5.000 cât ai produs? Noi am pornit de la statutul de suveran. De la ființă liberă. De la ființă liberă, da? Singurul stăpân, Dumnezeu, și toată viața era frumoasă. Când a intervenit sistemul acesta bancar, finalizat și adus la nivelul cel mai diabolic, care e corporația, în această corporație, fiecare, hai să-i zicem cetățean, un individ, da? El în corporație are ca figurant fizic, așa, e omul care cândva a avut statutul de om liber, dar acum în corporație el are o altă personalitate. Și respectiv fiecare dintre noi aici și în țările corporații au dublă personalitate. Personalitate fizică, persoana fizică și persoana juridică. Ca personalitate juridică, da, noi suntem ca un fel de bond în bancă, ca un fel de garanție. Suntem garanție bancară. Apropo de evaluarea statistică ce spunea Raul, deci avem niște valori ca niște bonuri bancare. Și toate tranzacțiile care le fac în spatele ușilor închise, deci care nu sunt la vederea noastră, garantări de împrumuturi și toate chestiile astea, cu ce garantează corporațiile? Cu capitalul lor. Capitalul lor care sunt aceste bonduri, aceste persoane juridice, aceste CNP-uri. În ce privește persoana noastră juridică, în numele fiecăruia dintre noi, toate seriile astea, CNP, carne de conducere și așa mai departe, ele reprezintă niște conturi în numele
persoanei noastre juridice, eu, Ion Popescu, Vasile Ionescu, da? Unde toți banii din tranzacțiile astea se adună acolo. Da? Și banii ăștia care, de fapt, ni se cuvin nouă, că noi am folosit. Și va veni și vremea, sperăm, da? În Statele Unite deja s-a discutat de treaba asta și Trump a spus că și lucrează în sensul ăsta, are în vedere, personal l-am auzit într-un discurs, când spunea că se vor pune numere de telefon la dispoziția cetățenilor care nici n-au habar de așa ceva, e mult peste mintea omului obișnuit, unde să dea telefon și să zică, domnule, eu sunt cu tare, câți bani am în contul meu. Adică, practic, omul să înțeleagă că fiind un CNP, adică fiind folosită persoana juridică, care este CNP-ul, Da? CNP-ul a fost tranzacționat de-a lungul timpului, În de-a lungul tot felul vieții, de tranzacții, în tot mai felul ales de tranzacții exact, și a ajuns să producă o valoare. să da? producă valoare. Hai ca să fie și mai clar. Eu o bună parte am lucrat înainte de 89. Așa. Și în socialism era acest sistem. Pentru că noi contribuiam la așa numite părți sociale în întreprindere. Stai puțin, dar de ce era atunci? Pentru că a luat Ceaușescu banii de la Fondul Monetar Internațional. Exact. Deci CNP-urile, care le-a creat în 77, el le-a folosit ca să obțină acei bani. Cu care să construiască Da, țara. dar banii se regăseau în întreprindere și el spunea așa, fiecare dintre dumneavoastră contribuiți cu părți sociale pentru dezvoltarea întreprinderii. Și chiar spunea și ideea, Aș dori să subliniez importanța țărilor de dezvoltare. Situația este deosebit de grea. Mai mult de 4 miliarde de oameni trăiesc în sărăcie și în acest deceniu, dragi compatrioți, situația lor a continuat să se înrăutățească, în timp ce țările bogate, un mic grup de bogați, au acumulat 10 și 10 de miliarde de dolari din țările în curs de dezvoltare. Este adevărat, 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 este adevărat. Dragi compatrioți, tot ceea ce lucrăm aparține Și poporului. ca să fie și mai clar că e real ceea ce spunem, după decembrie 89, în 90, înainte de alegeri, Iliescu ce a făcut? Ăștia au devenit bani concreți, ei erau în bugetul statului. A dat părțile sociale înapoi la oameni, au dat bani serioși. Deci asta a fost mita electorală. Chiar a fost și s-au emis certificate. Am și eu acum un certificat de acționar pe undeva până Durău, când mi-a apărut un hotel. Că a dat dividende înapoi la oameni. A dat înapoi. Deși în socialism nu era chestia asta, că era alt sistem economic. Dar așa era corect, pentru că n-avea ce face. Erau niște acumulări Noi pe care puteam- trebuia să le dea Dar la oamenii oameni. nu știau. Dacă Și atunci oamenii erau dacă ignoranți. eram inspirați să refuzăm, astăzi încă aveam economie. Pentru că ei erau obligați să își... Nu că să... Practic au vândut părțile noastre sociale. Că noi Le-au eram răscumpărat. acționari, noi eram acționari Corect, le-au la răscumpărat. toate aceste întreprinderi. Corect. Și ei au atunci devenit stăpâni pe ele nu puteau să le vândă. Corect. De fapt, în realitate nu Dacă puteau să noi le vândă. refuzam alea, Nu putea fi vândut. Nu puteau fi economia. vândute. Da, nu Sigur. puteau fi vândute. Că nu era practic. Nu puteau fi distrusă economia, de fapt. Adevărat. Exact. Da. Și i-au Pentru că păcălit. eram acționari. Corect. Oamenii s-au bucurat pe niște bănuți. Că mi-aduc aminte că păcăleală. în 90. Exact. În 90 a fost Câțiva chestia. Păcăleală pe față. Unii au fost Asta chiar acum, foarte asta acum puțin. ne-am dat seama. Asta, Păi de asta am spus, că e foarte importantă chestia asta. Marea cuponiadă. Statul începea să privatizeze aproape pe bandă rulantă, iar muncitorii de ieri se transformau în acționarii de mâine. În total, peste 8 milioane de români au devenit acționari peste noapte la fabricile statului. Azi, uitați-vă puțin în sertarul unde ați pus acțiunile. Ce s-a ales de ele? Cât ați câștigat? Nu vă bateți prea mult capul cu calcule complicate. Vă spunem noi, 2 lei. 2 lei și un pic este valoarea medie a profitului anual dintr-un pachet de acțiuni primit de fiecare român în parte. Deci și în socialism exista același sistem, dar omul, cum să zic, avea bani acolo garantat de stat. Era coproprietar. Da, Era statul garanta. coproprietar, Era sigur. coproprietar. Deși noi nu știam, că eram ținuți în foame, în fric, stăteam la cozi, nu realizam. Dar sistemul ca atare era bine gândit. Avea grijă de om. Avea, exact.
Și orice i s-ar fi întâmplat omului, omul rămânea cu ceva, familia rămânea cu ceva, adică alea erau niște drepturi care puteau fi transferate prin moștenire. Deci, Dar practic, întreprinderea era noastră. deci, practic, industria a fost distrusă cu ajutorul nostru inconștient, Inconștient, trebuie subliniat. ajutorul nostru inconștient, în care, practic, ei, după ce ne-au dat această păcăleală cu acțiunile, au putut să vândă, după aceea, să vândă întreprinderile pe nimic. Noi am Dar fost firme. inconștienți, dar planul a fost premeditat. Evident că a fost premeditat, că structurile astea de care vorbești tu, MI6 și așa mai departe, n-au stat degeaba. Păi aia cu acțiunile mai târziu. Vine după ce a câștigat Iliescu et Company și au făcut acele certificate, dar care aveau o valoare mult mai mică decât au fost Care părțile sociale care noi le avusesem dinainte de 89. Corect. Adică partea mea din întreprindere era insignifiantă, era 0,0 nu știu cât la sută. Și atunci eu nu mai aveam putere ca înainte de A fost 89. devalorizat Au fost devalorizat. Exact. Sigur. Asta a fost. Păi, Aici a fost jocul. Speculații Referitor la această bancare, devalorizare, financiare. avem de completat cu CNP-ul referitor la faptul, rămăsesem la următoarea discuție. Odată, ca să plătești taxe și impozite, trebuie să muncești. Așadar, odată muncești, faci producție, de pe acea producție cineva beneficiază, bineînțeles, de către munca ta într-un fel. Ulterior, din banii pe care tu îi muncești și ți s-ar cuveni de drept în totalmente, tu mai plătești încă o dată taxe și impozite. Practic, sclavul devine, la sclav se trage pielea în cap de mai multe ori decât ar trebui E să dublă fie. sau triplă impozitare. Impozit pe Asta vreau să mașină, spun. impozit pe casă. Sigur. Deci toate astea, adică nu e casa ta. Casa este tot, tu plătești impozit la stat, dai dreptul de șmecher la stat. Corect. Așadar, printr-o păcăleală, părintele copilului primește, predă certificatul constatator de născut viu și primește certificatul de naștere, care conține CNP-ul, seria și care este de fapt seria și numărul de înregimentare a sclavului în sistemul Bancar? în sistemul bancar, în cele Sistemul din urmă. bancar. Un cod. Bancar. Vedeți, Sistemul cod bancar. numeric personal. E un cod. Și astfel se creează prin intermediul acestei CNP, se creează personalitatea sau persoana juridică, pardon, Exact. despre care vorbea colegul meu, și se creează o identitate juridică. Atenție! Aici este o foarte mare diferență și o foarte bună șansă pentru noi în momentul în care vom reuși să dăm jugul jos. După cum a spus și colegul nostru, există persoană fizică și persoană juridică. La fel există și identitate personală și Fizică fizică și juridică. și juridică. Sigur. Doar că tot ceea ce este tranzacționat în întreaga lume este făcut strict și doar de Juridic. identitatea juridică. Iar în momentul în care nouă ne sunt furate datele de identificare juridică, care conțin și CNP-ul, și seria și numărul de buletin, adică practic toate datele de pe buletin nu sunt ale noastre. Ne-au fost Deci, dărâte. practic, acele CNP-uri care noi le primim la naștere, ele sunt furate încă o dată și sunt de, și Corect. făcute și așa mai departe. În momentul în care se va dovedi într-o instanță populară, legală, faptul că aceste autorități nu au reușit să aibă grijă de spațiul virtual, unde aceste identități, ele au circulat și cineva ni le-a furat, practic, corporația se autodistruge, face implozie. Pentru că unul dintre drepturile pe care le are sclavul este ca sluga să-l apere și să-l protejeze. Iar în momentul în care această slugă nu reușește să-și îndeplinească această sarcină, corporația face implozie. Astea sunt regulile lor și noi trebuie să fim conștienți de aceste reguli și aceste legi maritime ale admiralității și să le folosim corespunzător. La fel cum spațiul teritorial și spațiul aerian este în grija autorităților, la fel și spațiul virtual. Ăsta este motivul pentru care ei vor încerca acum. Deci, ca să lămurim aspectul acesta. Singurul scop care îl mai are oculta în momentul de față este să obțină digitalizarea. Dacă va trebui să pornească războiul ca să o obțină, îl va porni fără dar și poate. De ce digitalizarea? Pentru că ei au pierdut controlul total asupra datelor personale, adică identitatea juridică despre care vorbeam, care conține CNP-ul, și încă ceva ce n-am vorbit până acum niciodată. Datele biometrice. Credeți că, companiile Apple, Samsung și așa mai departe, credeți că sunt companii private? Ați crezut vreodată acest aspect? Nu. Sunt niște extensii a unor servicii de informații menite să colecteze date în anumite scopuri.
Tot pentru sistemul bancar, ca să lămurim aspectul acesta. Problema este că hackerii au spart și bazele respective de date și au furat tot ce înseamnă date personale și date biometrice. Și atunci ce poți să mai faci când află absolut toată lumea că i s-a furat datele personale și datele biometrice? Decât să-i atragi pe toată lumea într-un spațiu virtual. Să digitalizezi totul. Ăsta este motivul pentru care se întâmplă tot ceea ce se întâmplă. Lucrurile au scăpat de sub control într-un mod în care nu mai pot fi reparate. Ori audităm sistemul bancar global și la revedere datorii, ori dacă nu ne vor atrage cu toții în acest joc al digitalizării și vom deveni cu toții roboți cu riscul de a modifica și a distruge genomul uman, inclusiv prin vaccin și așa mai departe. Modifică structura. Cred că am venit momentul să arătăm oamenilor cine le folosește CNP-urile. Nu, că să vedem într-adevăr că aceste CNP-uri sunt bunuri tranzacționabile, da? Și că fiecare cetățean acumulează niște valori care se regăsesc pe internet. Da. Deci am Așa, dat da. un site. Site-ul respectiv, până în anul 2022, a fost interzis de către providerii de internet pentru a putea fi deschis în România. De ce în 2022 s-a dat drumul la el și poate toată lumea din România să-l vizualizeze? Sincer, încă nu știu și n-am aflat, dar sunt pe cale să. Deci jumătate de o lună de zile. Exact. Site-ul se numește Tu. O să punem pe ecran exact Așa. cum se numește site. Aici există o lupă unde eu o să-mi bag CNP-ul și vă rog pe toată lumea să-și bage CNP-ul urmând următoarea regulă. Cifră, spațiu, cifră, spațiu, cifră, spațiu, adică să scrie CNP-ul cu spații între cifre. Asta este singura regulă care face site-ul să funcționeze. Așadar, îmi scriu CNP-ul. Înainte să dau search, trebuie să știe toată lumea că nu mi-am exprimat și nu mi-am dat acordul vreodată personal ca cineva să tranzacționeze identitatea mea, adică CNP-ul meu. Cred că nimeni nu și-a dat acest acord niciodată. Or să fie surprinși toți când or să vadă cât le tranzacționează CNP-ul. Dă o căutare și observăm cu stupoare că CNP-ul meu este folosit de către 400 și ceva de mii. 1.442.463 de entități private îmi folosesc datele mele personale. În ce scop? Haideți să vedem. Înainte de toate vreau să caut ceva, să văd dacă găsesc pe pagină. Dacă veți căuta printre rezultatele astea, o să găsiți trusturile lui Rothschild, direct. Fără să se ascundă, fără nimic. Nu, la unul dintre băieții de acasă le-am găsit efectiv de la Rothschild. Nu mai știu care a fost în Anglia. Hai să luăm una la întâmplare. United Kingdom, la mine tot sunt pe United Kingdom majoritatea. Și vă dau... Adică cum funcționează povestea asta, ca să înțelegem mai clar? Dacă sunt alea 5 kg de aur, cum a zis Raul, Exact. alea circulă. E un joc la Eu ți le bursă dau sau cum? ție, tu le dai cu Eu evrei acești și se tranzacționează. Aceste, uite, trustul familiei Col. Din 19/3/2003 îmi tranzacționează adresa, este din Smith Road, Alamo, California, United States. Legal form, dacă vă uitați aici, legal form, it's not listed yet, îmi spune. Adică forma legală de tranzacționare nu este listată încă. Și aici intervin cele două categorii. Cei care au primit, adică există posibilitatea ca trustul familiei Col să fi primit dreptul de a tranzacționa identitatea mea de la Vatican, de la City of London sau de la statul român. Există această posibilitate. Dar în același timp, ca și varianta alternativă, cealaltă variantă este că identitatea mea a fost vândută pe internet de către cineva, către familia Col. Și ei au cumpărat-o. Și au cumpărat. Și mai departe o vând și o cumpără și tot așa. Exact.
dori să subliniez importanța sărmânului de dezvoltare. Situația este deosebit de grea. Mai mult de 4 miliarde de oameni trăiesc în sărăcie și în acest deceniu, dragi compatrioți, situația lor a continuat să se înrăutățească.